Salut! În acest tutorial vom discuta despre funcția Replace din programul Pro 100 versiunea 6. Funcția Replace permite înlocuirea obiectelor din scenă cu alte obiecte aflate în librărie, în catalog, fără utilizarea drag and drop și poziționarea cu mouse-ul. Haideți să vă arăt și cum se poate face așa ceva. O să alegem o variantă simplă de replace. Practic, pentru a înlocui obiectul ăsta cu un altul din scenă, pur și simplu îl selectez, mă duc cu un altul din librărie, pardon, mă duc și îl selectez în scenă și mă duc și dau click dreapta pe obiectul din librărie și dau replace. Foarte simplu. Acum, aș vrea să vă arăt și un mod un pic mai avansat de lucru. Utilizăm modulul replace. O să punem mai multe obiecte în scenă. Putem adăuga în replace, putem să stabilim ID-uri pentru fiecare obiect în parte. Și o să zicem scaun 001 apply scaun 002. Le creăm ID-uri, practic, pe fiecare din ele în parte. Și 3. Bun. Acum, în scenă e posibil să avem 2 scaune de genul ăsta, 3 de genul ăsta și 4 de genul ăsta, de tipul ăsta. Aș vrea să înlocuiesc toate scaunele de un anume tip odată, cu o singură selecție. Pentru asta vom folosi funcția modulul replace. Precum vedeți, în programul, modulul scanează obiecte care au aflate în scenă, care au ID-uri introduse și selectând ID-ul, automat va selecta tot obiectul. Deci dacă vreau să înlocuiesc cele 3 scaune, mă duc acum aici și zic alea înlocuite cu ăsta. Practic fac o selecție mult mai rapidă. Vreau scaunul ăsta înlocuit cu ăsta. Acest lucru se poate utiliza, de exemplu, inclusiv în cazul mânerelor, să spunem. Putem înlocui fizic mânerele din scenă cu un anume ID. O să creez acum un mâner. Bun. Deci am creat un mâner, îl selectăm, îl grupăm și o să-l adaug în librărie, să zicem să creez un folder mânere. Și îl denumim 002.
Bun. Acum o să aleg un cord din librărie, să zicem ăsta. Duc și definesc practic îi spun, îi creez ID-ul să-l putem selecta. Și în momentul ăsta, bineînțeles, poate fi salvat în librărie cu definirea asta. Și în momentul ăsta, dacă eu aș avea chiar și alte corpuri în scenă, bineînțeles, dacă mânerul din librărie este ajustabil, se va ajusta și la momentul selecției, da? Când facem selecția, mergem în Replace și selectez mâner standard. Practic mi-a selectat mânerele standard, cele care le-am introdus eu ID-ul mai devreme, da? Și acum pentru Replace, e foarte simplu, mergem la mânere, selectez ce mâneri vreau și zic Replace. Și mi va înlocui cu aceleași, și pentru că ăsta este ajustabil, se va ajusta automat și pe... Cam asta ar fi funcția Replace.